Salutare tuturor, bine v-am regăsit la un nou episod. În acest episod ne vom juca Minecraft. Îmi pare rău că n-am mai filmat, dar nu știu, n-am avut timp, n-am avut chef să mai filmez, adică vreau să fac o mică pauză așa. În acest episod sunt doar eu, nu mai sunt cu prietenul meu, pentru că nu știu de ce nu mai vine la mine. Pentru că el mi-a spus că vine la mine nu vine la mine, adică el mi-a spus să ne întâlnim afară la ora 1, și nu mai e afară, adică aia e faza, că nu mai e afară. Sau poate este afară acum, dar nu-l văd eu. Deci da, ignorați-se pe Creative, Baba a jucat un pic pe, nu m-a jucat pe server, a intrat un prieten pe nume Raul și a făcut troll și m-am băgat operator și nu contează aia. O să scoate operatorul ca să nu ziceți că trișez. Să nu ziceți că trișez, ok, băieți și fete. Hai băieți și fete. Să nu ziceți că trișez, deci să nu îndrăziți să ziceți: bă, băiatul ăsta trișează, fii atent, gata, nu mai am operator, uitați, vă arăt și pe comandă, uite, nu merge nimic. Deci, uitați, am văzut acolo, nu mai merge, nu mai am operator. Da, băieți și fete, dați like, dați subscribe și ca acesta este serverul, n-am mai intrat de mult. Am încercat să fac, n-am mai făcut aia deloc, pentru că n-am mai intrat de mult, ok. În acest episod o să facem o casă. Da, știu că ultimul episod a fost filmat acum 8 zile, pentru că, cum v-am mai spus, n-am avut chef să mai filmez. Îmi pare rău, știu, sunt nesimțit, cei care chiar le place să se uite la mine, știu, sunt nesimțit. N-am mai filmat, nu știu ce, dar n-am avut chef, frate, efectiv am vrut să fac o pauză de vreo câteva zile și la început am vrut o zi, 2-3 și se pare că am ajuns la 8 zile. Pentru că, da, nu contează, e altă metodă. Și am putea să vă spun un an nou fericit, pentru că n-am putut să vă spun, pentru că n-am mai filmat. Un an nou fericit în 2025, cu toată familia, să aveți o familie minunată, să aveți sărbători, că nu aveți sărbătorile, să aveți sănătate, bucurie și toate celelalte, tot ce mai trebuie. Bun, acum hai să începem, hai să ne întoarcem la Minecraft. Bun, acum luăm și noi niște lemn. Cu lemnul vom face un prieten nepoftit. Așa, băi, vede. Vreau să fac o casă a mea proprie aici. GG. Scuze că n-am mai filmat, dar na, asta e viața. Mai sunt și youtuber de ăștia mici care nu filmează. Bine, nu zic că eu sunt youtuber mare, dar na, știți la ce mă refer când zic youtuber mare. Ok, băieți și fete, dar na, acum asta e faza. Bun, casa o să fie făcută, uite, aici, uite aici, uite, fix acolo, pe partea asta, adică cum mergi pe ăsta, aici să fie încă un pod care merge acolo și acolo să fie casa, cam așa o să fie, deci, da, deci hai să începem. Deci facem așa, uite, cam pe aici, așa, facem încă un ăsta, sau să facem pe mai față, hai să vedem cum arată mai față. Da, mai față îl facem. Că vreau să facem mai față. Îmi place mie mai mult dacă e mai față. O să postăm și 5M, că am văzut că vă place mult 5M-ul, ca să vota 5M, și vă place la fel și Roblox-ul, doar că nu prea pot să postez Roblox acum pentru că nu mai am Roblox pe PC. O să postez după aia, după ce îmi reinstalez Roblox-ul și da. Vă promit că o să postăm și Roblox. Nu vă îngrijorați, Roblox-ul o să fie în continuare. Da, momentan suntem la început, înțelegeți și voi cum este viața de YouTuber la început. Nu pot să fac pe toate, îs la început, îs copil. Dacă n-aveam școală și eram adult, era chiar foarte bine, dar îs copil și nu am ce să fac, asta e viața, frate. Deci hai să începem.
Știu că tot zic de 100 de ori, hai să începem, dar chiar vreau să vorbesc cu abonații, efectiv, deci n-am evoluit de mult cu abonații mei, bine, mulți abonați am 2 abonați, dar nu contează, frate, poate să fie și 2 abonați cât am eu acum, măcar să abonați, efectiv, adică asta e faza, deci vreau să abonați, adică nu-mi pasă câte abonați am, contează că vă uitați, vă place și, na. Sper că vă place, nu știu dacă vă place, adică sper că nu vă uitați așa doar pentru că vreau eu să vă uitați. Vă uitați de plăcere, nu vă uitați de obligație, că dacă uitați de obligație atunci e nasol, că eu nu vă oblig. Dacă nu vă place videoclipurile mele puteți dați dislike, pe mine nu mă deranjează. Deci... Ok, băi și fete. Hai să văd dacă mai filmează, da, mai filmează, că văd care linie de aia. Ok, băi și fete, o să mă uit acum pe OBS să văd dacă îmi filmează jocul, da, îmi filmează jocul, bun, băi și fete. Stai să mâncăm. GG. Cam așa arată casa, arată un picuț mai șmecheros casa, adică, bine, momentan e doar o platformă, adică nu este cea mai tare chestie din toată țara o platformă. Dar o să o extind în viitor. Nu o să facem toată casa în episodul de astăzi, pentru că, nu știu, nu prea vreau să fac toată casa în episodul de astăzi. O să facem doar o parte, adică poate să facem în episodul de astăzi doar platforma și în episodul următor, dacă o să fie episodul următor și să nu mai renunț la YouTube, o să facem episodul, hai să facem casa. Acum, uite, de exemplu, o să facem pereții la casă, ca să nu ziceți că nu o să termin videoclipul cu pereți. O să facem și tutoriale pe acest canal, adică o să aveți tutoriale pentru PC-uri, dar momentan nu face tutoriale, momentan face pe canal gaming, pentru că gaming-ul mi se pare că duce la calea bună. Dar până la tutoriale mai avem. Deci, efectiv, dați like, subscribe. Era mai fain dacă videoclipurile erau editate, adică puteai să pui edit. Doar că problema este că eu nu știu să editez. Dacă știți unul dintre voi să editați, să-mi scrieți în comentarii că am nevoie de unul care se pricepe la editare. Pentru că efectiv nu pot să editez, eu aș edita singur, dar nu știu. Deci am nevoie de un băiat sau chiar fată, nu contează, care se pricepe la editare. Adică efectiv am nevoie. Apropo, dacă o să ajung YouTuber mai mare și o să facem meeting-uri, eu nu accept, nu că nu accept, nu doresc să fac meeting, îmi pare rău, știu că este la sol, că nu fac meeting-uri, dar eu nu accept meeting-uri, deci nu vă supărați pe mine, eu nu vreau meeting, adică, frate, nu vreau meeting, asta e faza, nu vreau, simplu, nu vreau, adică, nu, știu că momentan nu vă pasă să mă vedeți pe mine, dar în viitor, dacă mă susțineți cu un like, un subscribe și un clopoțel și cu un subscribe, o să facem și meeting-uri. Va trebui să facem meeting-uri, dar eu nu vreau să fac meeting-uri, asta e faza. Deci îmi pare rău. Meeting-urile nu-s de mine. Dar mă duc să ne cucăm. Dacă avem pat, dacă nu avem pat, e nasol. Hai să-mi bag piciorul ce-am făcut aici. Stai, man. Gata. Ok, băi și fete. De pat. Oh my god, băi și fete. Oh my god. Deci... Da. E cea mai urâtă casă la vedere, cea mai urâtă casă, da, o să vezi când e gata. Deci ești casa youtuberul ăla, Silent, cred că și pe Silent. Bine, nu, toată lumea știe. Efectiv, el face case, face un pătrat de la mic, pune un pat,
un crafting și ca ta e casa. Deci cam așa fac eu, doar că eu fac mai mare. Deci cam așa arată a mea. Doar că eu fac mai mare ca el. El face mic. Deci n-am. Oh my god. Cățeluș cu pălapuții mei. Nu pot să înjur, că un tend acolo pe tine. Cățeluș cu pălapuții. Hai că nu contează, lasă așa. Așa, arată mai bine, o să fac un geam aici, cred că da. Da, faci un geam. Cățelușcu, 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 cățeluș, cățelușcu. Bă, să-mi ziceți ceva dacă știți voi, abonaților. Părinții mei îmi spune că dacă vreau să fiu youtuber trebuie școală. Chiar sunt curios dacă youtuberii ăștia mari au școală ca să facă YouTube. Deci aia e curiozitatea mea, să zic, cu numărul 1. De ce trebuie școală doar să te pui pe calculator să filmezi niște jocuri? Adică ce școală îți trebuie? Școala să joci Minecraft? Sau școala să te joci Roblox? Adică ce școală îți trebuie? Pui, frate, un program, editezi videoclipuri, filmezi, pui program și cam așa, dar na. Uite, acum mai arată, să zicem, mai arată ok. Nu prea, dar na, dar nu-i gata. Dacă nu-ți dai ce vă zici că e un cub, să mor eu dacă nu e un cub. Păi eu nu sunt cu designurile, deci da. Da, ce să fac? O să facem de-astea. Uite, de-asta acum este pe acoperiș, ca să facem acoperiș, că e arată mai fain. Și să facem chiar și de-astea albe. Albe, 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 albe. Deci 18, GG cu 18. Merge, ok, de ce cu 18? Mamă, ce design a făcut de greșeală. Bate designul ăsta, arată ok. Ia ce zic dacă nu e ok. Mie place. Stai că nu mai au play-uri. GG. Arată ok, ești prost. Ești prost, arată ok, bă, ești de bă. Na, ok, arată. Ok, bine, o să mai pun și acolo, uite, vei așa pe margine, o să pun acolo. Dar până atunci, da, o să cam, cred că o lăsăm așa, adică cam așa arată de la îndepărtare. Arată ok, Minecraft. Sunt curios să văd de când filmez. Ok, filmez de 13 minute aproape. Nu de 13 minute, de 14 minute aproape. Deci, da, foarte fain. Ia stai. Albe, bă. Fete de la maxim. GG. Mamă, 30. 30, mâncați-aș gura ta. 30, oh yeah. Baby, asta să mâncăm. Să pișortezăm. Nu contează, dar nu interesant. Stați, bro, că plouă, ninge. Nu prea pot să lucrăm pe ploaia asta. Așa că we are going to sleep. Am uitat că e noaptea. Gata, cum ai zi? Încă plouă, dar... A, nu mai plouă, gata. Plouă noaptea. Spun încă plouă, dar nu mai plouă. Simt că avem nevoie de astea ca să putem să urcăm pe acoperiș. Deci care faci? Putem face asta. Hop, hop.
Și acum, hop, hop, hop. Stai, nu. Uite, minica aici să ne concentrăm un pic, să nu stricăm. GG. Arată bine, ești prost. Ok, dăm un crafting. Nu, că am crafting de ok. Am ui mei. Ok, arată ok, cam așa arată dinăuntru, dar nu-i gata. Ok. Bă, dați o notă. Deci să nu mai aproape să dați o notă la început. Deci casa e la început, deci să știți, e la început, nu-i gata. Dați o notă. Și să fie... nu jignitoare. E nasol dacă e jignitoare. Ok, hai să facem. Păi că n-am un crafting, că dacă avem un crafting era mai ușor să tot mă plimb de 70 de ori. Stai că nici nu mai știu ce trebuie să-mi păcat asta. Oh my god, câte am făcut 54 de astea. Deci dacă vede prietele meu, dar știu că o să vadă dacă se uită pe video. Dacă vede... Țai, frate! Deci efectiv am consumat, cred că tot lemnul. De asta, tot lemnul pentru de-astea, efectiv, adică, what the hell, bro? Bun! Ioi, cum arată, ești prost, bă! Ia să se face jos acum, uite aici, că aici a atât. Că mai am de-astea și de ce să nu le folosesc? Să puțin cam pus aici, deci m-am parte efectiv cum le-am pus. Momentan n-avem cameră. O să avem și cameră. Bun. Atât mai fain că trebuie să mai pun și pe aici și acum. Mamă, ce design! Ce design de copil, efectiv. Ia să vedem cum ați de la îndepărtare. Bine, biștoc. Biștoc, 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 biștoc. Mamă, cum arată casa, ești prost. Țai, mâncați-aș. Pe bune. Trebuie că să las asta aici. Asta. Încă înapoi că ți-ți fac ceva aici. E ceva urât care nu-mi place, știu ce. Uite asta. Așa, gata. Gata, rezolvat. Asta era. Sau, stai că mai am câteva. Hai putem aici. Gata, frate. Gata, băieți. Wow. Aici o să le punem noi crafting, pat. Știți voi ce? Bun, acum hai să mergem aici. Aici trebuie să reparăm, trebuie să mai pun un lid aici. Să punem așa un lid aici. Stați. Geronimo! O băga mea și în el de scară. Nu pot să urc. Îmi pare rău că fac asta, dar nu pot să urc și chiar am nevoie să urc aici.
Gata. Da, băi, și fete, cred că a crescut și ferma. Da, am fac ferma asta acolo. Bă, Sari, dacă vezi de clipul ăsta, Raul a primit bani. Dacă te întreb de ce a primit el bani, păi, domnul Sami, să spun mai exact chestia de ce a primit el bani, a furat din chest. Deci cam de asta a primit el bani din partea operatorului. N-am mai. Mamă. Acum. Du-te, sparge, repede. Bine, fugi. Bine, bă. Bă, arată bine. Bine, trebuie să sparg căcata aia acolo. Dar arată bine serverul, ești nebun, dacă l-ai continuat. Mi-a arătat mai fain, dar nu l-am mai continuat și... Da, băi, și fete, îmi continui. Cu aia rămâi. Aici cred că o să măresc partea asta. Și uite aici, uite aici. Aici o să măresc aici așa un pic. Și o să fac aici o mini fermă, partea asta. Și măresc și partea asta aici. Și pun de asta, uite cum e acolo, vezi? De asta trebuie să văd de mai aproape. Dacă v-ați prins. Cred că v-ați prins, dar vă arăt mai bine cu ce mă refer eu. Uite de asta. Vezi? De asta, uite, cu piloni. Și pun de asta sus. Și na. Arată fain. Ne pun și o de aia. Dacă te uiți de aici, zici că e o cutie. Deci zici că e o cutie, efectiv. Și chiar e. Așa arată. Dar dacă te uiți de aici, tot e o cutie, dar e mai frumos acoperișul. Deci da, bun, băi și fete. Sper că vă place că am revenit și de final o să arătăm ce mai avem în basement. Adică unde e camera asta. Gol. Primul chest e gol și ăsta gol. Da, băi și fete, nu întrebați. Ok, deci cam atât a fost și acest episod. Ne revedem data viitoare la un nou episod. Papa, eu am fost Spring. Papa din nou. Sănătate. Pa.